The wind is playing with your hair. I'm watching it painting circles in the air. You're smiling at me like only you could do. Like a perfect dream, and that dream is you. The sun is lighting up your face. We stayed up all night and listened to the rain. Like music kept on playing like a drum. Ne pare bine să vă vedem în bună dispoziție, cu toate rudele la un loc. Avem nevoie de omagia domnului Ștefan. Cine e? Dumneavoastră. Eu v-am... Eu, da. Domnul Ștefan, vă rog să vă apropiați de mine. Cu toată plăcerea. Deci, suntem la clinică, sunteți omagia și împliniți o vârstă frumoasă de 50 de ani. Ați avut norocul să aveți trei surori extraordinare, să fiți înconjurate de femei și ele neavând posibilitatea să fie astăzi alături de voi, venim noi pentru ele să vă aducem o surpriză și să vă urăm sincere felicitări. Vă rog să primiți din partea lor această orhidee frumoasă care s-a îngrijit și să vă amintiți de surori. De asemenea, aveți și un coș cu fructe, vitamine, doamna, prind numai bine, și o sticlă de Martini Rosso. Tot din partea lor. Și noi, echipa emoții din PD, nu putem să venim fără o surpriză la dumneavoastră. Vă rog să primiți pomoanele Raffaello, să vă îndulciți. Ele v-au scris și un mesaj, vă rog să vă ascultați cu atenție. Dragul și scumpul nostru, sincere felicitări cu ocazia zilei de naștere. Deși e o distanță ce ne separă, ești mereu în gândurile noastre. Din toată inima îți dorim ca în această zi, în sufletul tău să se trezească o dorință arzătoare de a trăi frumos, de a crea lucruri deosebite și de a realiza cele mai tăinuite visuri. Fii fericit, fii deosebit, fii iubit și împlinit. Să ne trăiești mult și bine alături de cei scumpi și dragi ție. Îți dorim multă sănătate, un cer senin, ani frumoși și momente unice pe care viața să le transforme în amintiri minunate. Fie ca zâmbetul să nu-ți lipsească niciodată, norocul să te urmeze pretutinde, iar dragostea celor dragi să te bucure în fiecare zi. Visele de azi să devină realitate, speranțele de mâine, împliniri și gândul bun să te însoțească mereu, să fii iubit, respectat și prețuit, deoarece ești o inspirație pentru cei din jur și o mereți din plin. Să ai împreajmă doar oameni buni la inimă, să fii ocolit de necazuri și să ai parte de un viitor cât mai luminos. Te cuprindem cu mare drag. Azi, când ceasul vârstei bate, noi îți zicem sănătate. Viață lungă, destulată, cu gust ca de ciocolată. Bani, noroc, desăturate. La mulți ani, dragă frate, din partea surorilor Rodica, Vera și Elena. Aveți posibilitatea să le spuneți un cuvânt de mulțumire și de mare dor. Multe emoții să încerc să le mulțumesc din suflet. Și m-am așteptat. Asta e emoții mari, vă spun deodată, fără ca să mă revin. Hai, asta se numește surpriză. Asta se numește surpriză, surpriză, da? Da, v-au luat prin surprinde. Da, așa și să spun. Mama nu parcă sunt bătat fiul. Ea m-am spus la fiecare parte. Ca să plănească. Ia-te acolo. La fiici, multă sănătate. Multă sănătate, Rodica. Că le felicitam fratele tău. Ileana și Vera. Dar noi nu. Noi n-am trăit. Și le așteptați cu drag acasă. Și acum eu adaug, mă alătur la felicitarea surorilor, cântecul la două tinerețe a început. Cred că o să-mi placă la toți. De azi începe a doua